Autoritatea de supraveghere financiară a inițiat un proiect de lege prin care posesorii de trotinete normale sau electrice, cât și bicicliștii, vor fi nevoiți să plătească RCA pentru a se plimba pe străzi. Autoritatea de supraveghere financiară a inițiat un proiect de ordonanță de urgență ce modifică legislația privitoare la polițele RCA, iar printre cei care vor plăti polițe de asigurare se numără inclusiv posesorii de trotinete electrice sau biciclete electrice. Una dintre cele mai radicale schimbări pregătite privește relația asigurator-persoană prejudiciată service auto. Noul proiect va pune asiguratorii în poziție de forță, iar șoferii ar putea avea probleme mari când se duc cu mașinile la service. Noile polițe RCA vor fi plătite de către toți posesorii de vehicule autopropulsate care se deplasează cu o viteză maximă mai mare de 25 de km la oră. Visate sunt în special trotinetele și bicicletele electrice, în condițiile în care accidentele s-au înmulțit semnificativ în ultima perioadă. Mai mult decât atât, este posibil să apară polițe de asigurare cu valabilitate scurtă. În prezent, șoferii își pot încheia polițe de asigurare cu o valabilitate de o lună, 12 luni cu multiplu de o lună. În noua legislație însă este specificat doar faptul că polițele de asigurare pot fi eliberate pe o perioadă de maximum 12 luni, fără să fie specificate alte lucruri, ceea ce înseamnă că este posibil să apară polițe de asigurare pe stil englezesc, cu valabilitate de câteva zile sau chiar câteva ore. Totodată, potrivit noului proiect, despăgubirile în cazul daunelor morale pentru accidente soldate cu decese vor fi plafonate, relatează realitatea.net.